Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina și sunt gazda voastră la fiecare lectură de aici, de pe canal. Azi, dragilor, voi face o lectură mai specială pentru un eveniment special, și anume Super Luna din Berbec, în data de 17 octombrie, care vine cu lucruri interesante. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, mi-am propus să vă spun așa câteva lucruri importante vis-a-vis de această superlună. Și anume faptul că se mai numește și luna vânătorului. De ce? Pentru că amerindienii din America de Nord era momentul, da, are undeva la 7 zile, da, între 15 octombrie până pe 21 octombrie, în care ei profitau efectiv de această strălucire a lunii, care are o strălucire cu 30% mai mare decât o lună plină normală și e și cu 14% mai mare decât o lună plină normală. Deci profitau de această lumină a lunii pentru a-și face provizii de iarnă. Da? Deci era pregătirea de supraviețuire pe perioada iernii. Această energie de supraviețuire ne transmite și această superlună. De ce? Pentru că vine cu o energie foarte, foarte puternică, o energie atât spirituală cât și emoțională. Pentru unii e posibil să crească intuiția, claritatea mentală, să vedeți lucrurile mult mai clar. Pentru alții pot veni idei surprinzătoare, da? Sau pur și simplu o mai profundă cunoaștere a sinelui, să vă cunoașteți voi pe voi un pic mai bine. Asta poate fi, cum am mai spus, benefic pentru unii și copleșitor pentru alții. De asemenea, cu ce efecte? Haideți să începem cu efectele un pic mai negative ale acestei superluni. Cei care deja sunt, din punct de vedere emoțional sau spiritual, sunt un pic așa mai au o vibrație un pic mai joasă, îi va afecta prin poate emoții mai intense sau o stare așa de anxietate sau de agitație sau pur și simplu un exces de furie posibil, cum de asemenea o alterare așa a echilibrului emoțional, poate în casă. De ce? Pentru că, cum există o vorbă din popor, când e lună plină, ai grijă ce-ți dorești, pentru că s-ar putea să se întâmple. De ce? Pentru că avem atât energii negative, cât și energii pozitive. De ce? Pentru că vălul dintre lumea spirituală și lumea fizică este cel mai subțire în această perioadă de lună plină. Și cum avem o super lună, da, acest văl este din ce în ce mai subțire. Trebuie să vă mai spun că atracția gravitațională și efectul care îl are luna în general asupra apei, asupra mărilor, și faptul că corpul uman are o mare cantitate de apă, vă poate influența și vă poate provoca acele maree emoționale destul de dificile, da? În care ai schimbări bruște de acum râzi, acum plângi, te simți vulnerabil, acum te simți puternic, da? Aceste disensiuni, da? Și un dute vino de stări emoționale care pentru unii este destul de dificil de dus. Trebuie să vă mai spun un lucru important, dragilor. Data de 17 octombrie 2024, prin reducere pitagorică, ne va da un 8. Ne va da un 8, la fel ca portalul leului pe care l-am avut în august, da? Când am avut 8-a și anul în care suntem, care este un an cu vibrație 8. Deși această dată este sub vibrația numărului 8, cifrei 8, care despre ce ne vorbește? Despre reușită, despre putere, despre abundență, despre autoritate, despre ambiție, dar în același timp ne vorbește despre karmă, despre destin, despre acea ordine cosmică care trebuie să intre în echilibru.
E posibil ca unii dintre voi în această săptămână, între 15 și 17 octombrie, să apară o schimbare foarte importantă în viața voastră, care să aibă poate o conotație karmică sau pur și simplu ceva care este, trebuie să se întâmple, da, este trimisă de către destin. Ce ar trebui să mai știți? Și anume faptul că mare grijă cu orgoliile, mare grijă cu mândria. E adevărat că pe voi, ca și zodie, posibil să nu vă afecteze atât de tare, dar dacă aveți, de exemplu, în ascendentul vostru Luna, Venus, zodii cardinale, cum ar fi Berbec, Rac, Balanță sau Capricorn, e posibil ca orgoliul, mândria, egoul să dea un pic așa pe din afară și să nu prea fiți dispuși să faceți compromisuri sau să dialogați sau să faceți reconcilieri, reîmpăcări. Cumva veți fi așa ca o bombă cu ceas. Și atunci trebuie să încercați să aveți un echilibru. Da? Și să nu dați pe din afară, să nu explodați, pentru că știm ce se întâmplă când cu o bombă cu ceas care explodează, da? Să încercați așa, să nu lăsați ca impulsivitatea să vă conducă și cred că cel mai indicat ar fi să evitați cât mai mult conflictele în această perioadă și să vă alegeți exact acele lupte și acele bătălii care sunt în folosul vostru, fără să intrați în conflicte. Acum, dragilor, niște sfaturi la sfârșitul acestei lecturi despre cum ar trebui poate să vă protejați de acele energii negative care pot ajunge la voi și în așa fel cum să vă ridicați vibrația și cum să atrageți energia pozitivă către voi. Dar până atunci, haideți să vedem ce ne spun cărțile. Ce ți aduce această superlună? Ce va aduce, dragilor din Taur, această superlună? Cu ce vine? Azi nu o să folosesc tarotul și nici Lenormandul, azi voi folosi decât cărți de oracol și am ales acest oracol de început cu zodii. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada acestei superlune atât de importantă și atât de interesantă. Interesant, dragilor, se pare că într-un trecut, poate nu foarte îndepărtat, ați fost destul de încăpățânați vis-a-vis poate de o situație sau poate ați fost așa de neclintit. V-ați construit așa, ați fost ca o fortăreață, ați fost ca un stâlp care nu vrea să se miște. Și cumva, eu aș spune, mai ales că avem aici și zodia Vărsător, am uitat să omit un lucru foarte important pentru voi, dragilor. Pe voi, în mod special, ca și zodie, această superlună vine cu alianțe. Se pot stabili alianțe foarte bune pentru a îmbunătăți anumite relații, poate la nivel profesional și nu numai. Cum de asemenea e posibil să vină o asociere care îți va aduce liniște, armonie și foarte mult echilibru. O asociere cu cineva. Acum depinde de fiecare aspect al vieții care vă interesează pe voi. Dar vine în același timp și cu atenționare și anume grijă la manipulări. Da? Asta pentru că tot am văzut fortăreața aici, grijă la manipulări. La persoanele care vor încerca să vă manipuleze și să vă vândă așa castraveți la grădinar. Bun, am făcut o paranteză, îmi cer scuze că nu am făcut acest lucru de la început. Am atât de multe lucruri care vreau să vi le spun interesante și se mai întâmplă, dar mai bine mai târziu decât niciodată, nu? Bun, revenind la lectura voastră, dragilor. Ați fost, cum am mai spus, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ați fost ca un stâlp de bază, ca o fortăreață în care, efectiv, nu știu, o încăpățânare sau nu ați vrut să, cum să spun eu, să faceți ceva vis-a-vis poate de o situație, ați fost de neclintit, practic. Se pare că în prezent avem copilul care
De asemenea, ne vorbește de încăpățânare. Dar de o încăpățânare, să zic așa, copilăroasă. Adică cumva parcă nu mai sunteți atât de duri și cumva ori ați mai lăsat de la voi, dar cum? Știi, uite, sunt de acord dacă îmi dai cu tare lucru sau dacă îmi faci un fel de serviciu. Da? Adică nu mai e acea încăpățânare dură. Cumva, hai că mergem și la schimb, că merge și așa. Sunteți într-o perioadă în care cereți atenție, într-o perioadă în care imaginația voastră este destul de simplă, dar în același timp curată. Încercați poate cum să spun, să explorați lucruri noi, să vă comportați efectiv ca un copil care e curios, care vrea să știe mai mult, care vrea să afle mai mult, iar dacă chiar trebuie să faceți ceva, o veți face, dar probabil dacă aveți și vreun bonus, adică dacă vi se oferă ceva. Da? La modul general, situațiile voi le adaptați. Ce va duce această lună, dragilor? Această super lună din Berbec vine cu inovație, vine cu o imaginație foarte creativă și vedem foarte bine, e ca o evoluție. Da? Trecem de la acea imaginație simplă a unor situații, a unor lucruri, a unor persoane, da? Cum vedeți voi o persoană, cum o percepeți, vine cu o altfel de imaginație un pic mai matură, în care unii dintre voi veți fi poate mai mult interesați de către tehnologie, încercați să vă dezvoltați, chiar dacă greșiți, deci chiar dacă veți da greș, poate într-un anumit plan, într-un anumit proiect, nu vă veți lăsa. E ca și cum ai spune, nu mi-a ieșit, acum nu-i problemă, încerc altfel, modific ceva la respectivul proiect sau la respectivul plan sau la respectiva relație, în așa fel încât vreți să o faceți să funcționeze, vreți să o faceți să meargă. Și îmi apare un uz destul de intens al tehnologiei. Poate vă folosiți de internet, de telefoane mobile, de tablete, de calculatoare, da? Cam tot ce ține de tehnologia actuală. Bun, haideți să vedem ce ne spune și și trandafirul mistic, dragilor. Poate ne spune ceva de viața voastră, așa, mai amoroasă sau nu numai. Haideți să vedem. Ce interesant, ce avem aici. Haideți să vedem. Dragilor, această perioadă vine cu un pic de nostalgie. Unii dintre voi probabil o să vă uitați la anumite amintiri, fotos sau clipuri din vacanțe, în general lucruri plăcute. O stare de nostalgie, o stare, așa cum bine am văzut și cu această superlună care ne influențează din punct de vedere emoțional, da? Și cumva e posibil să trecem de la o stare la alta într-un interval foarte scurt de timp. Unii dintre voi veți duce dor unor persoane care poate nu mai sunt lângă voi sau poate care sunt la distanță și vă cuprinde așa un dor nebun și începeți și răsfoiți prin amintiri. Se pare că e un moment în care voi veți avea așa ca o revelație și vă veți da seama că trebuie să faceți poate alegeri sănătoase în viața voastră sau să aveți mai multă grijă de voi. Și asta e o alegere sănătoasă, nu? Să ai mai multă grijă de tine. Asta vă va transforma. Vă va transforma și unii dintre voi e posibil ca cu ceva timp în urmă să fi rupt o relație. Nu veți da un pas înapoi. Deci pentru voi acea relație care v-ați dat seama, poate, că nu v-a adus nimic bun, cumva pe voi de fapt v-a făcut să creșteți, să vă dezvoltați, să vă transformați și să vă spuneți pur și simplu ce s-a dus rămâne. Da? Să aveți această mentalitate
pur și simplu, cum bine am văzut, de încăpățânare și să nu te uiți deloc înapoi. O perioadă pentru unii poate de a vă vindeca. De a vă vindeca pe voi și a vă ocupa un pic mai mult de voi. Și eu trebuie să vă mai spun un lucru. Acum trebuie să dau din casă, am zis că vă spun la sfârșit niște mici sfaturi vis-a-vis de această superlună, dar superluna o putem folosi în beneficiul nostru, pentru că această energie atât de puternică vine și cu lucruri bune. Nu știu, pentru unii dintre voi care simțiți că sunteți într-o permanentă energie negativă și parcă nimic bun nu vi se întâmplă, poate e o perioadă destul de bună, mai ales chiar în ziua de 17 octombrie, să aprindeți o lumânare albă. Este simbolul liniștii, armoniei și este să vă puneți dorință, să le scrieți pe hârtie ce vreți să dispară din viața voastră, ce nu vă mai folosește, ce vreți să rămână în trecut, pentru că acolo este locul, și ce vreți să vină să atrageți către voi. Da? Și scrieți pe 2 bucăți de hârtie, după care pur și simplu le ardeți într-un loc, desigur, să nu dați foc nici la casă, nici la nimic, da? Cu mare grijă, în așa fel încât universul să primească rugile voastre, da? Să primească aceste dorințe ale voastre. Trebuie să vă spun că alții trec printr-o perioadă de dragoste necondiționată, o dragoste copilăroasă, așa cum bine am văzut aici, în care pur și simplu ești dispus să te comporți ca un copil, un pic răsfățat, un pic foarte... Ce ne place nouă până la urmă și la copiii noștri, și când nu le putem refuza nimic. Cam așa o să fiți voi, să nu vi se poată refuza nimic. Da? Se pare că Universul a pregătit pentru unii dintre voi, cu această superlună, afecțiune. O afecțiune pe care voi probabil că ați dat-o la rândul vostru și pe care, într-un mod ciudat sau nu, se întoarce la voi. Posibil, poate de la la persoana care voi vă doriți, sau pur și simplu de la altcineva la care mai puțin vă așteptați. E ca și cum vei primi ceea ce tu ai dăruit. Cum bine v-am spus, este vorba și de karmă. Haideți să vedem ce mesaj are grădina secretă pentru voi, pentru această frumoasă perioadă de superlună, și avem chiar 2 mesaje, dragilor. Haideți să vedem, care ne spune mișcă-te, fă mișcare. Și acum o să vă explic de ce. Spune că cele mai pietrele care se mișcă nu fac acea mâzgă pe ele. Da? Deci sunteți într-adevăr ca niște pietre tari, dar mișcați-vă, nu stați în așteptarea lucrurilor pe care voi vi le doriți, luptați-vă pentru ele. Atâta timp cât voi vă mișcați și mergeți înainte, lucrurile bune vor veni către voi. Cam asta este primul mesaj. Și al doilea este distribuie. Cea mai ocupată albină își face timp să meargă din floare în floare. Știm foarte bine că albina are un rol vital în desfășurarea vieții pe pământ. Poate unii dintre voi nu știu, dar noi, fără această activitate a acestei ființe atât de mici, care pentru unii este chiar fatal, aș spune, că care e alergic la înțepătura de albină, știm ce se întâmplă, dar totuși această insectă, această ființă atât de mică este atât de importantă ca noi să putem trăi pe această planetă. Așa că, dragilor, încercați să fiți precum o albină, pentru că probabil aveți această importanță. Și indiferent
cât de ocupați ați fi, faceți-vă timp, poate să-i ajutați pe ceilalți de care au nevoie de voi, indiferent că vorbim de familie sau vorbim de prieteni sau vorbim de, poate, persoane străine vouă care poate au nevoie de voi. Dacă vă apare, cel puțin în această perioadă, oportunitatea de a ajuta pe cineva, acest mesaj vă îndeamnă să o faceți. Acum trebuie să fac o mică paranteză și fără o falsă modestie. De-a lungul vieții am făcut aceste lucruri și trebuie să vă spun că indiferent pe cine ajuți și cum o faci și cât de puțin și cât de mult o faci, vreau să vă spun că efectiv, lăsând la o parte compasiunea pe care o aveam față de acele persoane sau de acele situații, pur și simplu simțeam cum mă încarc, simțeam că te simți diferit, te simți pur și simplu diferit când poți să ajuți pe altcineva care singur nu o poate face. Dar bineînțeles, și eu o fac și vă sfătuiesc și pe voi, alegeți-vă. Da, este o perioadă în care trebuie să-ți alegi foarte bine pe cine vrei să ajuți, cum vrei să o faci sau cu cine vrei pentru ce vrei să te războiești, pentru ce vrei să te lupți. E o perioadă în care este esențial acest lucru. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru acest eveniment atât de important. Eu vă doresc să traversați această perioadă cât mai ușor posibil. Mare atenție la durerile de cap, mare atenție la durerile de dinți și de vezică biliară chiar. Și domnii mai ales, mare atenție la infecții vis-a-vis de organul reproducător. Da, trebuia să o zic și pe asta. Așa că, dragilor, până data viitoare când vom reveni la lecturile cu care v-am obișnuiți, vă doresc ca aceste zile de superlună să fie cât mai liniștite, cât mai fără tensiuni și cu multă lumină în suflete și în gânduri. Așa că, dragilor, să fiți iubiți!